Salut, Teo sunt de la eCabinet. Vreau să vorbim puțin despre modulul de programări astăzi. Să clarificăm cum funcționează acesta. Ok, în primul rând, ca să funcționeze ok modulul de programări, trebuie să mergeți la setări și pe partea asta de programări să vă setați programul de la ce oră începeți în fiecare zi, la ce oră se termină, dacă aveți pauză, de la ce oră până la ce oră este acea pauză, intervalul pe fiecare zi, 60 de minute, de exemplu, și durata unei ședințe, 50 de minute. Da? Salvați programul, puteți să introduceți un text introductiv și tipurile de programări pe care le poate face un client din pagina publică. Bifați dacă vreți să apăreți în catalogul online cu programări online, de fapt. Iar dacă aveți anumite zile în care sunteți liberi, sunteți în concediu, puteți să le introduceți aici. Da? Ok, după ce ați făcut asta, pe pagina dumneavoastră publică veți vedea că apare profilul dumneavoastră, apar datele, tarifele pe care le aveți, apare programul, evidențiind ziua, da, de la ora 12 la ora 19, apar recenzii, aici din cauza la cookie nu apare localizarea, și apare rubrica asta de programare în care, dacă alegem astăzi, de exemplu, nu mă mai lasă, nu mai sunt ore disponibile pentru că sunt toate ocupate deja. Dacă mă duc aici, veți vedea că avem de la ora 12, de la ora 13, 14, de la 15, de la 16, de la 17, de la 18. Dacă mă duc aici, în schimb, apare de la ora 13. De ce? Pentru că în programări, aici este un slot ocupat de la ora 12, da? Și atunci apare doar de la ora 13, acel slot este ascuns. Nu mai poate fi să intre cineva să facă programare peste el. Da? Pot doar eu, din panoul de administrare, le veți vedea imediat. Da? Și atunci clientul poate să vină, își alege un slot, îi se activează câmpurile, scrie nume, prenume, telefon, e-mail, poate să bifeze dacă e online telefonic la cabinet, dacă e prima programare, dacă e client existent, e de acord cu termenii. În momentul în care trimite și dumneavoastră și el, veți fi notificați pe mail, dar dumneavoastră veți avea și notificare aici de programare nouă. Da? Ok. În momentul în care dumneavoastră vreți să faceți o programare pe data de 18, puteți să folosiți fie tot acest formular, dacă vreți să respectați doar timpul de program, dar dacă veniți aici, puteți să programați oameni și în afara intervalului respectiv. Să vă dau un exemplu. Dăm click și spunem, ok, pe cineva fără client sau adăugăm un client nou rapid sau selectăm un client. Să zicem că îl punem în 18. Aici îmi spune că avem ocupat, da? Dar pot să mă duc de la ora 8 până la ora 19, da? Să programez pe cineva de la ora 8 și spunem că e ședință de 60 de minute, individuală, programat, îl salvăm, da? Și atunci acest client, fără client în cazul ăsta, apare de la... Da? Și atunci vedem că și de la 8 și de la 8.30 la 9 este ocupat pentru că am ales 60 de minute și s-a ocupat automat. Da? Dacă vreau să fac programări recurente, adică click dreapta, click normal, fără client, spunem ok, pe omul ăsta îl punem la ora 16, ședințe de 50 de minute, individuale și recurent. Adică săptămânal în aceeași zi, în aceeași oră sau la 2 săptămâni. Săptămânal, un număr de ședințe, 7. Deci îmi face 7 programări una după alta și îmi spune va avea vineri 19 iunie, vineri 26 iunie și tot așa. Da? Și atunci o să-mi facă 7 programări recurente. Vedeți? Toate sunt ocupate, în fiecare vineri de la ora 16 se face programare. Da? Dacă cineva se duce vineri pe 25, de la ora 16, numai puțin, să verificăm, nu pe 25, vine vineri pe 26, da? De la ora 16 nu este disponibil slotul pentru că este rezervat. Da? Deci, practic, de aici puteți să puneți când vreți dumneavoastră programările, fără a fi limitați. Aici este pentru clienții dumneavoastră, ca să nu se suprapună, să nu vină peste ceea ce e dumneavoastră deja stabilit. Da? În felul ăsta veți avea partea de programare la zi și vă vor apărea acele ședințe fără niciun fel de problemă evidențiate și în felul ăsta veți putea să aveți o evidență clară și puteți oricând să vă uitați pe telefon și să vedeți când aveți sloturi disponibile. Succes!